Smoking in the backyard, crashing a gas star. Blunts to the face when I race like it's NASCAR. Bitch, I've been my own blood, growing on my own drugs. Step into the Hello guys. Bă, voi sunteți aici? Salut băieți! Încă ne acomodăm. Bă, de frumoasă e frumoasă. Acum vedem ce-i de capul ei. Să duce, îmi place, e ciudată, foarte ciudată la cod, ăsta îmi place. Wow! Mamă, ce rateu! Ok. Bă, poziția e foarte confortabilă, dude. E extrem de confortabilă, dar se lasă ciudat. Dar nu e rău. Se simte chiar super bine. Arată și mișto, chiar e porno rău, sincer. Trebuie să alimentăm, că am lăsat-o fără benzină. Și da. Bă, arată impressing. Ok. Nu mă așteptam să fac așa ceva. Mamă, ce zboară ea și pe rost. Oho. Jesus. Hello! Hello! Bă, filmează, fraier ăsta, filmează. Hello! Hello! Trebuie să-i dai un pic de gaz, cere gaz, asta e clar. Comparativ cu Miaru, cere gaz la... E foarte agresivă, dar... Trebuie să alimentezi, dude. Sau de foarte bine să ce proiectul ăsta. N-am să te mint. Îmi place că e jucăușă și mai treci prin trepte. Îmi place rău. Îmi place cum stau pe ea grav. Deci îmi place cum stau pe ea foarte tare. Fai ce bubuie. Chiar mișto, sincer.
mult și opse bag sare, nu pot să cred. Simți că se lasă cu tine, asta e prima senzație. Deci se lasă odată cu tine. Dacă nu te lași, dacă tragi de coarne, fața se lasă imediat. Deci e efectiv ca un naked. Dacă muncești un pic cu ea, știi? Adică ea își face treaba, dar trebuie să pui și tu un pic fundulețul la treabă, că altfel nu prea merge. Chiar ai senzația de touring, naked touring chiar. Pleacă foarte rapid, foarte rapid. Mamă cât de rapid pleacă. Mamă cât de rapid pleacă, ce zvâc are. Nu se simte tare, dar cu două inferioare gen aia, asta e legit motocicleta drop a gear and disappear. E efectiv toate. No, dai. No, dai. Foarte bine se simte, îmi place grav. Vântul, decent. Deci nu mă bat în cap deloc, simt doar pe lateralele capului și umeri. Are chef, dar îl prind încet, asta e. Foarte jucăușă. Adică te distrezi maxim cu ea, eu cel puțin mă distrez foarte mult cu ea acum. După cum se vede, salut broda. Ce proiectul ăsta, zici că e foarte tăcut, nu ai impresia la prima urcare de evacuare sport, adică eu cel puțin pe a mea când mă sui chiar și cu debechelările puse, tot ai senzația de evacuare sport, aici nicio treabă. E foarte stabil, asta îmi place, e stabilă rău. Foarte tăcut, adică acum nici efectiv nu aud, nu dau seama că să fie motor. Și cum am tras de gaz, cum pornește. E ceva epic. Bate vântul destul de tare. Cam asta e problema. Frâna spate. Ok. Cred că mă îndrăgostesc. Da, e crimă rău motorul ăsta, nice. No. Ca să fac o comparație cu GSX-ul meu de 1000, puterea clar se simte. Nu ai aceeași putere și nici n-ai cum să ai, uite pe băieți. Brada, brada, brada. Nici nu ai cum să ai aceeași putere, e ceva logic. Dar nu pot să cred că sunt sportive care le împacă pe toate și credeți-mă că având probleme cu spatele chiar e ceva epic. Nu e clasicul, adică se vede că e euro mare, fiindcă n-are pops and banks când lași gazul instant. E jucăria perfectă și chiar poți să-i zici că e jucărie pentru stradă extrem de drăguț de
frânele îmi plac. Dar se simte super bine. Opala. Ok. Overall feeling, folosești foarte mult motocicleta. E o motocicletă care vrea folosită efectiv, adică îți ceri să-i schimbi vitezele, îți ceri să tragi de gaz, îți ceri să o împingi stânga-dreapta. E ceva foarte epic, e jucăușă tare. E foarte silențioasă, de până tragi de gaz, efectiv, e foarte silențioasă. Îmi place grav. Adică nu te sărzește și mai ales când mergi constant, ai vibe-ul ăla de frate, nu mă deranjează nimic, de exemplu, dacă îți pui o muzică, auzi muzica, nu-i deranjant, dar e foarte plăcut la ureche, în sine sunetul de la SC Project. Cere să te joci cu ea, ăsta e cel mai bun mod prin care o pot descrie motocicleta asta, cere. Cere, dar și dă. Deloc rău. La deal, într-a 5-a, un motor de 600 până la urmă, frate, să nu uităm că e de 600. Foarte bine, trage chiar foarte bine. La 120 și ceva la oră se trage în halul ăsta. Adică, na, nu e puterea de pe mei, nu ai cum să compari în primul rând. Deci ca să o compar cu PZ-ul, aceeași treabă, dar că aceeași mărie cu altă pălărie, știi? Hai să vedem o frână combinată. Da? E ce trebuie. Dacă mă pitesc aici, că asta n-am încercat, nu prea trece așa vântul. This is the toy. Will this be the toy? I don't know. Frânele te pun în cap, frate, nu știu ce frâne are. Da, sunt foarte agresive. This is the nicest place you can ever come to. Yes, sir. Damn, bro. Will this be it? It looks so good, bro. It looks legit so good. Let's turn her off for a little bit. It looks, bro. What? Ah, frâne Brembo, ok, înțeleg. Motocicleta îmi place foarte, foarte mult și am o părere foarte bună despre ea.
motocicletă de care tragi și nu simți că o abuzezi. Are o manevrabilitate pentru o sport, nu ți se pare că e sportivă. În niciun univers nu îi zici că e sportivă asta la manevrabilitate. La viteză mici, da, dar la viteză mari, wow, nu pot crede. Mamă, ce rateu. I'm sorry that you love me. Oh, I'm sorry that you love me. Wow. My exes don't give a shit about it. Kisses, kisses to the. Kisses to my exes, don't give a shit about it. Ce să-ți are?